Într-o epocă în care istoria se confundă cu mitul, iar legenda se îmbracă în straie de adevăr, o întrebare se strecoară pe buzele celor care privesc dincolo de aparențe. Au supraviețuit preoții daci timpului? Răspunsul s-ar putea afla în cele mai întunecate colțuri ale folclorului românesc, acolo unde umblă neștiuți, solomonarii, magi, vrăjitori, călători ai norilor. Cine sunt acești enigmatici purtători de furtuni și cunoștințe interzise? Ce legătură există între ei și misteriosul ordin al capnobatailor, preoții sacerdoți ai Daciei, numiți popular grindinari, hultani, zgonitori de nori sau salmani, recunoscuți pentru îndepărtarea furtunilor, ascensiunile cerești călare pe balauri și harul vindecării? Solomonarii sunt considerați unii dintre depozitarii înțelepciunii lumii. Mai mult decât niște simpli vrăjitori ori șamani autohtoni, acești gonitori de nori au fost asociați ba cu preoții asceți tracogeți, ba cu urmașii taumaturgului Sântilie, ba cu cei ai înțeleptului împărat Solomon. Spirite superioare, inițiați în descifrarea stihiilor, a vechilor scrieri, în prezicerea viitorului și în stăpânirea fenomenelor meteorologice extreme, despre solomonari se spune că sunt activi din luna mai până la sfârșitul lui septembrie. Ei bine, mulți cercetători îi consideră pe solomonari descendenții vechilor preoți daci. Ei se bazează foarte mult pe mărturiile istoricilor Strabon și Iordanes. Aceștia amintesc de preoții asceți capnobatai, călători prin nori sau umblători prin nori, care opreau furtunile săgetând norii. Ei credeau că în nori se ascundeau balaurii care aduceau urgia. Un alt rol al acestor preoți era, în concepția lui Mircea Eliade, practicarea unor ritualuri șamanice, unde un rol esențial îl avea extazul provocat în urma inhalării fumului de cânepă. Deși de natură demonică, aceste semidivinități meteorologice provin, cum am spus, din oameni. Devin solomonari copiii născuți cu căiță pe cap. Acești copii predestinați din naștere sunt furați de mici de solomonarii bătrâni și duși la scoală de solomonie, care se afla în crugul pământului, pe celălalt tărâm. Acolo li se predă știința magică a solomoniei până la vârstă de 20 de ani de arhedemonul Uniila. Traian German descrie cu lux de amănunte școala de solomonie. Din relatările lui reiese că inițierea copiilor predestinați a deveni solomonari era foarte grea. Copiii erau supuși la cele mai aspre chinuri și acte de curaj închipuite de vreo minte omenească. Numărul celor ce trebuia să devină solomonari era limitat, când la 7, când la 9, așa că trierea lor era extrem de riguroasă. Școala de solomonie este instalată într-o văgăună sau peșteră inaccesibilă oamenilor de rând. Aici copiii aleși erau inițiați stând pe o piatră de moară, legată de un fir de ață de tavanul peșterii. Piatra se învârtea vertiginos la lumina unui opaiț. Pe culmile Carpaților, dincolo de norii grei și umbrele trecutului, se vorbește despre o școală ascunsă, o universitate a magiei vechi. Aici, spun legendele, tinerii aleși învață să citească stelele, să stăpânească vânturile, să invoce grindina și să comande balauri invizibili. Ei sunt solomonarii, ultimii moștenitori ai preoției dacice. Este oare solomonar doar o invenție medievală sau un nume nou pentru o putere foarte veche? Tradiția românească nu pune la îndoială existența lor. Ba chiar ar exista și mărturii din Ardeal și din Bucovina cu privire la existența unor ultimi solomonari. Solomonarul este văzut ca un bărbat înalt, cu ochii bulbucați și părul roșcat, îmbrăcat într-o haină albă. Cel mai fidel portret al solomonarilor este: nu-și mărturisesc niciodată profesiunea în fața oamenilor, dar orice sătean îi poate recunoaște, căci au o înfățișare îngrozitoare, cu ochi bulbucați, frunte lată și încrețită, piept lat, trup puternic, statură mijlocie sau mică, iar hainele lor sunt numai petice și foarte murdare, ca de cerșetori. În satele românești de munte, bătrânii încă mai povestesc despre ei. Vin uneori noaptea, desculți, în straie roase, cu o carte mare în spinare, scrisă cu litere de foc. Se spune că ei aduc furtuna, că pot mânia cerul și pot provoca grindina acolo unde omul a păcătuit. Asemenea unor asceți, ei trăiau departe de lume, pe tărâmul celălalt, iar în lumea noastră veneau din când în când pentru a cerși. Dacă cineva nu-i omenea cum se cuvine, abăteau asupra lor grindina. Solomonarii erau oameni înalți,
cu parul roșcat și cu mantii albe. Călătoreau printre nori pe spinarea balaurilor și posedau o serie de unelte magice, o toporișcă de fier care putea să întoarcă gheața și un frâu din scoarță de mesteacăn, fără de care balaurul nu ar fi putut fi stăpânit. La gât purtau o toacă, iar zgomotul făcut de aceasta, tunetele, prevestea sosirea unei furtuni. Nu până de mult, atunci când pe cerul satului apăreau nori, mulți oameni se speriau că a venit Solomonarul și trebuie să se ferească de puterea lui. Uneori apelau la oamenii meșteri, foști solomonari care trăiau printre oameni. Ei trebuie să apeleze la un meșter pietrar, singurul capabil să-i ajute. Și asta pentru că pietrarul era un fost solomonar care, revenit printre oameni, cunoștea magia și vrăjile capabile să-i apere pe săteni de mânia fostului sau coleg. Există relatări care afirmă că unul dintre ultimii solomonari din munții Apuseni a fost un anume Avram, un personaj foarte respectat de localnici. La 90 de ani, Avram putea încă să cheme, ori să alunge grindina. Existența unui astfel de meșter pietrar este atestată până în secolul XX, în documente care indică faptul că acesta lua un bir anual satelor pentru activitatea prestată. În ce măsură solomonarul era o ființă mitologică sau un om care stăpânea văzduhul nu putem ști, dar legenda pare să se fi împletit bine cu realitatea. Pentru a înțelege solomonarii, trebuie să privim în trecut. Înainte de Hristos, înainte de Roma, înainte de Biblie, Dacia era un regat, unde religia și știința se împleteau sub o singură autoritate, Zalmoxis. Herodot scria despre un zeu dascăl numit Zalmoxis, care predica nemurirea și iniția tinerii în peșteri sacre. Preoții săi, capnobatai, erau puțini la număr, aleși. Se retrăgeau în munți, meditau în izolare și, se spune, călătoreau în planuri invizibile, învățând tainele cerului. La fel ca solomonarii, erau temători, dar respectați o punte între lumi. Este oare vorba de o continuitate subversivă a unei tradiții ezoterice locale, ascunsă de autoritățile romane, apoi de biserică? Când Imperiul Roman a cucerit Dacia, a încercat nu doar să controleze teritoriul, ci și să șteargă religia locală. Dar tradițiile spirituale nu mor ușor, ele se adaptează. Sub presiunea creștinismului, preoții daci nu dispar. Se transformă în sfinți, vrăjitori, moși ai cerului. Așa cum druizii celților au devenit pusnici sau călugări, capnobatai s-ar fi transformat în solomonari, gardienii unei tradiții străvechi camuflate. O teorie ezoterică afirmă că solomonarii sunt o sinteză între tradiția locală getodacică și învățături cabalistice aduse de inițiați rătăcitori, refugiați din Bizanț sau Orient. Așadar, tradiția dacogetică nu a fost distrusă, ci amalgamată cu alte doctrine ezoterice, dând naștere unei școli inițiatice hibride, închinate echilibrului cosmic, naturii și înțelepciunii absolute. Unde sunt astăzi solomonarii? Au dispărut cu adevărat? Poate că nu au dispărut, ci doar s-au retras, în mit, în poveste, în tăcere. Sau poate că doar așteaptă momentul să revină, atunci când lumea va avea din nou nevoie de echilibrul lor. Adevăr sau mit? Nu știm. Dar umbrele lor, tălpile lor goale, bastoanele cu șerpi și ochii care citesc stelele încă ne veghează din pădurile dese ale Carpaților. Solomonarii nu sunt doar personaje de poveste, sunt ecouri ale unei înțelepciuni pierdute, ale unei lumi în care omul era în comuniune cu cerul, muntele și stelele. Ei și cu legenda meșterului Manole au ceva în comun, sunt prototipuri de inițiere din cadrul societății arhaice romanești. Inițiere în misterele sacre. Dacă au fost sau nu urmașii preoților daci, vom afla doar dacă suntem dispuși să căutăm în locurile în care istoria nu vrea să se uite, în basme, în ruine, în munți, în noi înșine. Astăzi, în multe zone, gândirea magică a străbunilor este vie, iar povestea merge mai departe. Am auzit un tunet și apoi am văzut un om care vorbea spre cer.